Incident șocant petrecut în fața Spitalului Județean din Drobeta Turnul Severin, chiar în fața Ministrului Sănătății și a președintelui PSD, Marcel Ciolacu, aflați în vizită. Un bărbat a încercat să-și spună necazurile, dar tot ceea ce a primit a fost spatele întors. Acesta a solicitat o ambulanță pentru a-și scoate soacra din spital, dar a rămas cu ea pe targă chiar în parcarea din fața unității medicale. Când le-a cerut ajutor lui Alexandru Rafila și lui Marcel Ciolacu, aceștia i-au întors spatele și și-au continuat vizita. Cât valorează și ce reprezintă viața unui om pentru reprezentanții statului român? Este o întrebare la care un mehedințean a primit răspuns chiar în timpul vizitei Ministrului Sănătății și al președintelui PSD, Marcel Ciolacu, în Mehedinți. Bărbatul a fost șocat să constate că viața soacrei sale nu înseamnă nimic pentru ei. Femeia este pe moarte, iar bărbatul a scos-o din spital cu gândul să o ducă acasă pentru a-și da obștescul sfârșit alături de familie. Numai că a rămas cu ea pe targă în fața spitalului. Omul a solicitat o ambulanță, dar în zadar. Când i-a văzut pe ministrul Sănătății și pe președintele PSD, Marcel Ciolacu, bărbatul a încercat să-și spună păsul. Tot ceea ce a primit a fost spatele întors. Soacra mea am cerut salvare și nu mi s-a acordat salvare și încearcă să mă ia cu lucru. Este legumă. O să vorbesc doamna manager. Cei doi au trecut nepăsători, ca și cum nu ar fi contat că o femeie muribundă se află în fața lor pe targă, chiar în parcarea Spitalului Județean. Să mi se acorde salvare, vă rog frumos. Cum vrem să intrăm în România, în Uniunea Europeană, în Schengen sau în ce vrem? Să ajungem la nivelul nemților și austriecilor și suedezilor. Da. Am acordat, soacra mea, uitați acolo, este legumă. E legumă și am acordat să mi se dea salvare și nu. Am luat-o la cerere pentru că nu mai are scăpare. Păi și nu vi s-a trimis salvare sau care? Nu, mi-s-a spus să o iau cu mașină personală. Abia după ce bărbatul a apelat la presă, medici și asistente medicale s-au adunat în jurul femeii. Ceea ce i-a șocat pe toți cei prezenți a fost nepăsarea Ministrului Sănătății și a președintelui Camerei Deputaților, Marcel Ciolacu, sosit în Mehedinți pentru a participa la alegerile din cadrul organizației PSD Mehedinți. Faptul că un român cere cu disperare ajutorul și este ignorat de doi reprezentanți ai statului demonstrează dezinteresul arătat pentru bunăstarea oamenilor. În declarații totul poate suna frumos, dar faptele sunt cele care reflectă realitatea.